Bună ziua și bine v-am găsit la emisiunea Orientarea Busolei. Ne aflăm în Maroc, așa cum bine știți de data trecută, suntem tot în Africa și vom continua cu partea a doua a emisiunii noastre de călătorie. Ce tradiții au marocanii, ce localități minunate sunt de vizitat, toate acestea le veți vedea în această emisiune. Stați aproape! Astăzi vom vizita Fezul, fosta capitală a acestei țări și de asemenea Atena marocană, după cum mulți o știu. Vom vedea urmele unei civilizații dezvoltate. Vom vizita în acest oraș centrul vechi și bazarul, care ne amintesc despre civilizația din trecut. Haideți împreună să vizităm! Fez este unul dintre cele mai mari 7 orașe ale Marocului. Orașul este capitala spirituală și culturală a țării, oraș în care trăiesc 1.256.000 de locuitori. Marocul a fost fondat în anul 789. După moartea conducătorului, stăpânirea s-a împărțit între fiii săi, după care a fost abandonat în mai multe imperii. Imigranții arabi din Tunisia și cei andaluzi din Spania au imprimat caracterul arab. Orașul a devenit faimos pentru studii religioase și activitate comercială. În epoca marinizilor, Fez a devenit capitala Marocului. Au fost atrași evreii din nord. În anul 1276, sultanul a fondat districtul administrativ regal, în care se află astăzi Palatul Regal și grădini imense. 2 cartiere vechi din Medina au o zonă urbană modernă, cu cele mai mari și vechi zone pietonale urbane din lume, fără mașini. Aici se găsește cel mai vechi institut de învățământ superior din lume, care funcționează continuu. În anul 1912, capitala politică a Marocului a fost transferată de la Fez la Rabat. În secolul al XI-lea, dinastia almoravizilor a reunit cele 2 zone și a reconstruit orașul Fez. Fez este un oraș mic, cu elemente autentice, păstrate nealterate de secole. Apoi am continuat călătoria noastră spre Fez, de asemenea unul din cele 4 orașe imperiale a Marocului, unde am văzut Medina, care este poate cea mai mare zonă fără mașini, putem spune ecologică, din această parte de lume. Aproape 300.000 de persoane locuiesc în acea zonă, exact ca un stup de albine în care găsim de toate. Găsim magazine, găsim bazare, găsim piețe frumoase, găsim moschei, găsim școli religioase, așa numitele madrasa, și totodată acele locuri în care oamenii se întâlnesc, povestesc, discută și au o tradiție extraordinară în prelucrarea pielii, pentru că la tăbăcăria la care am fost împreună cu grupul nostru, tradiția are cam 1200 de ani, în care 200 de familii au reușit cumva să se înțeleagă peste generații și creează una dintre cele mai renumite produse de piele din această zonă frumoasă a lumii. Produse care sunt exportate fie către marile case de modă occidentale, fie către anumite piețe din Asia. Fezul nu este doar Medina, ci și regiunile înconjurătoare, cu panoramă frumoasă asupra orașului, cu zidurile superbe, cu palatele superbe, cu grădinile superbe și multe alte lucruri interesante de văzut aici. Palatul Regal aparține regelui Marocului și se află în orașul Fez. A fost fondat în anul 1276 și este casa regelui cu cele mai mari parcuri în interiorul unui palat din Maroc. Aici sunt unele dintre cele mai frumoase uși din țară, capodoperă a măestriei meșteșugarilor. Este o muncă migăloasă în care se bate dosul porții cu dalta specială și ciocanul, iar modelul iese pe fața porții. Palatul nu poate fi vizitat în interior de către turiști. Urmează să mergem în cartierul evreiesc. Cartierul evreiesc este alăturat Palatului Regal. Cartierul Melah di Fez este cartierul istoric. El datează de la mijlocul secolului al XV-lea.
Acum populația evreiască nu este semnificativă, dar au rămas ca amintire monumentele și reperele din istoria comunității. Evreii locuiau alături de populația musulmană, dar erau obligați să plătească o taxă. În cartierul evreiesc al Medinei se găsesc clădiri impunătoare cu balcoane elegante, ce serveau ca locuințe și ateliere pentru cei care prelucrau pietre prețioase și bijuterii. Ne continuăm călătoria și vom vizita Medina. Medina din Fez este unul dintre cele mai bine conservate orașe istorice arabo-musulmane. Este înscrisă în patrimoniul mondial și face parte din patrimoniul arhitectural și de arheologie, transmițând stilul de viață și cultura de peste 10 secole, precum și abilitățile cucerite. În piețe, legume și fructe exotice, condimente și ierburi se pot vedea pe tarabe. Cele peste 200 de străduțe sunt împânzite de comercianți și diferiți artiști artizanali. Marfa este cărată cu măgăruși. Zidurile Medinei se întind pe kilometri. În Fez totul se negociază. Mulți designeri și artiști celebri s-au inspirat din frumusețea acestui oraș. Fez face parte din patrimoniul mondial UNESCO. La intersecția străzilor se găsește câte o fântână și o piață. Medina din Fez este centrul vechi al orașului. Străduțele din labirintul Medinei sunt înguste și aglomerate. Pe lângă turiști, Medina este unul dintre cele mai vechi spații medievale din lume, locuite și în prezent. Piețele din Medina oferă bijuterii, genți de piele, papuci colorați, mirodenii, mâncare gustoasă, ceai și produse de patiserie. Plimbarea noastră continuă prin Medina. Celebra fântână Nejarin, în toate pozele care prezintă Fezul, aveți fântâna asta foarte frumos ornamentată, decorată, cu acoperiș. Aici avem prăvălia Nejarin, soucul, bazarul Nejarin și muzeul actualmente într-o veche școala Nejarin. Totul aparținea de o moschee, pentru că, așa cum am povestit în autocar, moscheea era în centrul activității zilnice și totul se învârtea în jurul ei. Ne îndreptăm acum către Madrasa Abu Inania. Madrasa Abu Inania din Fez a fost construită între anii 1350 și 1357. Madrasa este o școală islamică de învățământ religios și unul dintre cele mai remarcabile exemple de arhitectură marinidă. Este renumită pentru curtea sa interioară frumos decorată și pentru micile detalii arhitecturale care reflectă stilul islamic clasic. Bine ați venit la atelierul dânșilor, o să vă arate ce știu ei să facă, măestria și lucru manual al meșterilor locali. Așa că aici avem și școală, avem și atelier și avem și parte de expoziție cu vânzare, ca să vadă turiștii ce lucruri frumoase iasă din mâna talentaților copii locali. Aceste ateliere sunt o parte esențială a tradiției și meșteșugului marocan, având rădăciri adânci în istoria orașului și în cultura sa.
Fez este cunoscut pentru producția de ceramică, iar atelierele de lut din oraș sunt cele care mențin vie tradiția meșteșugurilor străvechi. Lutul folosit este adesea extras din regiunile din apropiere și este prelucrat manual. Vedeți dumneavoastră materialul din grămada respectivă se găsește în vecinătatea orașului, e bogat în minerale și mineralele respective ajută la procesul de coacere și dau o durabilitate extraordinară, pentru că materialul care îl vedeți se prepară și se ține o săptămână în apă ca să fie maleabil și atunci meșterul face tot felul de forme, exact, forme frumoase prin rotație, de cele mai multe ori, pentru că la noi zice roata olarului, nu? Așa că trebuie să dai la picior varianta simplă sau dacă ai un motor electric sau e cea mai simplă, e bio, ecologică, poți să o faci oriunde atâta timp cât ai un mecanism de genul ăsta și în mijlocul deșertului nu ai nevoie de o tehnologie extraordinară ca să-ți faci lucruri extraordinare de ținut acasă. Cu ce se hrănește focul? Cu resturi din lemn de măsline, cu sâmburi de măslină, cu bălegar de măgăruș și alte lucruri, orice se poate arge care să dea putere calorică să ducă căldura în partea superioară, unde sunt așezate piesele ceramice. You know, brother, with same material, the brick clay, sometimes the artist he makes square tiles like that, because with these square tiles we make the mosaic, and inside I show you how he cut the Ca mosaic. să poată să facă mozaicurile frumoase, astfel de piese sunt confecționate și coapte în cuptor. După aceea, acestea vin sparte, bineînțeles nu doar albastru, sunt mai multe nuanțe, în bucățele micuțe și artizanii le așează sub formă de mozaicuri. Dar mozaicul are și el incorporat tehnologia de coacere ca orice altă oală sau produs din zona asta. Tot la aceeași temperatură e făcut ca să fie durabil în timp. Pentru că mozaicul poate să pună jos ca bază la o baie, poate să fie pe perete, la un bazin, oriunde și are nevoie de durabilitate. Că nu dai banii o chestie care voi mâine o schimbi. Pictează vasele acestea extraordinare cu pigment care îl găsim în vasele din fața dânșilor. Atunci, în funcție de comandă, își proiectează modelul mai mare, mai mic, designul în funcție de cerința clientului. Ce se cere pe piață, aia fac. În următoarele momente vom vizita un magazin de obiecte decorative locale. Candelabrele marocane au un design complicat care îmbină moștenirea culturală bogată și diversă a Marocului cu cea a lumii islamice. Sunt construite cu o măestrie rafinată ce folosește modele geometrice și florale din tradiția islamică. Aici regăsim atât lampa lui Aladin, cât și candelabre în stil local. În următoarele momente vom vizita un atelier de țesături. Orașul culorilor vii trebuie desigur să se regăsească și în țesăturile minunate pe care vizitatorii le pot cumpăra pentru a-și aminti de Africa. Aici amintim eșarfele vaporoase, draperiile ondulate și chiar hainele tradiționale. De mii de ani în Maroc se fabrică covoare.
Marocul găzduiește 45 de triburi berbere diferite, fiecare cu tehnicile sale de țesut, culorile și modelele sale. Fiecare nod este făcut pe un țesut vertical. Muncitorii țesători se oferă cu mândrie să facă o demonstrație despre cum se face corect turbanul pe care îl poartă beduinii. În următoarele momente vom vizita un atelier de prelucrare a pielii. Fez are cel mai vechi atelier de tăbăcărie din lume, care funcționează chiar și astăzi. Tăbăcăria folosește proceduri vechi tradiționale de prelucrare a pieilor de cămilă, de oaie, de vacă, de capră, neschimbate încă din Evul Mediu. Aici sunt câteva zeci de vase de piatră, pline cu coloranți și lichide formate din excremente de porumbei și urină de vacă, pentru descompunerea cărnii și tratarea pieilor. Pielea tratată se usucă la soare pe acoperișurile caselor. Acestea se transformă în piese frumoase de marochinărie. Exemplare de genți din piele, de toate culorile, cu modele berbere, îți încântă ochiul. De asemenea, mai remarc și jachetele din piele. De la intrare am primit o frunză de mentă pentru a ne pune la nas, ca să nu simțim mirosul pielii la uscat. O ultimă destinație de pe harta traseului nostru este Volubilis. Volubilis este cel mai important sit arheologic roman din Maroc. Este situat la 5 km de Moulay Idris, la 27 de km de Meknes și la 83 de km de Fez, de unde venim noi. Situl arheologic ocupă 42 de hectare. Volubilis a fost fondat în secolul III înainte de Hristos. În anul 789, Idris, fondatorul primei dinastii imperiale din Maroc, a considerat Volubilisul, cu ruinele lui romane, un teritoriu prea mic și a trasat marginile pentru o nouă capitală mai măreață. Idris al II-lea, fiul, a creat o nouă așezare pe locul unei mici localități berbere, între dealuri cu 3 cursuri de apă și mai multe izvoare împrejur. Această așezare a devenit pentru puțin timp capitala lui Idris I, care a fost înmormântat în apropiere. Zona în care este amplasat Volubilisul este una agricolă și fertilă. Este unul dintre cele mai bogate situri ale acestei perioade din Africa de Nord, prin ruinele sale și dovezile grafice care au rezistat timpului. În acest sit arheologic se disting mai multe civilizații, reprezentate prin vestigii însemnate din 10 secole de ocupație de la preistorie până la perioada islamică. Au fost scoase la lumină sute de inscripții, mozaicuri, marmură și statuare din bronz. Se remarcă spiritul creator al omului din orice veac. Situl are o zonă în pantă, în sistem urban și o zonă în plan terasat. Situl arheologic Volubilis este bogat în istorie, idei, credințe și lucrări artistice de semnificație universală. Multe secole orașul a rămas abandonat, ceea ce a asigurat o stare excelentă de conservare a autenticității ruinelor. Programul nostru a continuat către Volubilis, o capitală romană provincială, care în perioada de glorie adăpostea cam 25.000 de suflete, în centrul unei regiuni agricole extrem de bine dezvoltate, în special producție de măsline și ulei de măsline și alte produse agricole care erau exportate către celelalte provincii ale Imperiului, dar cu precădere către Roma. Arcurile de triumf, pretoriul, celelalte construcții, vilele extraordinar de generoase din punct de vedere a spațiului și al decorațiunilor, cu mozaicuri frumoase, cu atriumurile specifice Romei, cu zonele de pregătire a hranei și totodată cu zonele în care se relaxau, pentru că temperaturile și în zilele acelea, ca și în zilele noastre, în timpul verii,
erau destul de mari, așa că umbrarele erau preferate, iar pe lângă umbrare existau și piscine în care să poată să se răcorească atât stăpânii casei, cât și invitații în cazul în care avea invitați la cină sau pentru întâlniri de afaceri, pentru că Volubilisul era prin excelență un centru comercial, iar aici se întâlneau atât caravanele care veneau dinspre sud, cât și cele care veneau să preia marfa, să o ducă către Roma sau către alte zone ale Imperiului Roman. Odată cu mutarea populației dintr-o zonă mai puțin fortificată și expusă în mijlocul câmpiei, cum a fost Volubilisul, s-a creat o localitate care astăzi poartă numele Mulai Idris, după numele întemeitorului primului stat marocan, musulman, și acolo se găsește și mausoleul acestui întemeitor. O altă călătorie a ajuns la final, dar nu fiți triști, data viitoare rămânem tot în Maroc și vom continua vizita noastră. Ce vom vedea, cu ce oameni vom vorbi, ce lucruri vom găsi de cumpărat, veți afla data viitoare. Până atunci nu uitați să ne dați un like, să vă abonați la acest canal de YouTube, pentru că pe viitor vor mai urma emisiuni de călătorie inclusiv din Maroc. Și de asemenea să ne fiți aproape. Până data viitoare nu uitați să zâmbiți și să călătoriți! Săptămâna viitoare ne vedem din nou la drum. Marocul are foarte multe obiective de vizitat, așa că ne auzim curând.